Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod, dar de această dată, după cum am văzut în titlu, facem un giveaway, fuck yeah. De când am așteptat momentul acesta, dăm un cont de LOL, după cum vedeți level 30, page promote în silver 4, așa, aiurea, dăm și la istoric să ne lăudăm o țară, numai nici avem pe aici. Campioni nu sunt așa de mulți. Suntem mai săraci. Dar nu-i baie. Dăm disponibili. Avem Amumu, Anivia, Annie, Ash, Shoget, Mundo, Evelyn, Ezreal, Fizz, Gangplank, Garen, Heimerdinger, Jax, Kalista nu că e la free to play, Katarina, Kay, LeBlanc și pe Lucian îl avem. Lulu nu. Malphite, Mastery, Nasus, Nidal, Nunu, Pantheon, Rengar, Ryze, Shen, Sivir, Soraka, Tarik, Timo, Tristana, Twisted Fate, Twitch, Udyr, o avem și pe Vi, pe Xerath nu, Xin, Zhao, Yasuo, pe Zek îl avem, Zed, Ziggs și îl avem și pe Zilean. Și skin-uri, nu mai știu, parcă, da, pe Zed avem Shockblade și pe Pantheon iar ăla, Duck, parcă. Da, ăla șmecher. Și pe ăștia, da, aia care-i ți-o iei de la poză numai dacă dai like. Și pe Fizz, îl avem pe ăla Void, nu știu cum ăsta. Și pe Ezreal l-am vrut să, adică o să-l cumpăr și pe ăsta. Nu, ăsta fac. Pe ăsta, pe Debonair. Ezreal la 4 AC. În fine. Rune, ce măsa de rune avem pe aici? Nu sunt așa de bune, da, să zicem. Attack damage avem 9 armor și 18 daune fizice. Și AP sme pricăjite 20 AP, armură, pen, magie, rezistență, pământ sau în fine. La maestrie avem de AD, de AP, avem de suport, AD carry, Yasuo, speciale și Z. Da. Nu vă mai faceți voi. În teleport split shot. Oh fuck. Avem de 3v3. Andrew the Reaper, PV Soda și eu. Sunt doi prieteni foarte buni. Și pe nebunul de WBN, coleg de clasă Sebi. No, bun, dacă te uiți la episod, să fii mândru că te-am pus. Stai să ne uităm la el în historic. Să vedem cât e de bun. Da, și el e Silver 5. Cu teamul in gold. Uitați. Vai, ce slab, îi joacă cover sol, vai. Glumeam. Are scor bun, joacă bine. El în Demos Kratos. Uitați aici. Și pe Fiki Style. În fine, iconiți aveți cât vă trebuie, frate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Noi. Pe aici stați, nu, aici. Stați să vedem ce mai avem. Da. Iconițe de invocator. Că știu că am cumpărat dată una de asta. Sau n-am cumpărat. Am nu-i bai. La Gărs pentru skin am cumpărat două sau una, nu mai știu. Boots, cadou, achiziții. Ne uitați aici. Cred că am uitat să zic de LeBlanc. Nu, cred că am zis-o. În fine. Pe Udyr, cred că avem ăsta ultimul, sau nu avem. Nu-l avem. Nici nu mi-l doresc. Nu! Bune. Seturi n-avem, n-am făcut. Ok. So. Dacă vreți să intrați în posesia acestui cont, vă dau și mail-ul, schimbați tot ce vreți, parole, nume, ce vă trebuie. Eu mai fac bani până la 7800. Ca dacă apare un campion nou să vi luați. Și atâta las. Pentru că mai am un cont, adică contul meu ăsta e de rezervă, pe care sunt gold 3, 2, nu mai știu, cam așa. Dar sper să nu mă scadă așa de rău, că am luat bani vreo 3 luni. Pe contul ăsta am luat bani o singură dată o zi, în rest
puteți să vă scați cât vreți când am la bani, pe stați pe 500 de Dominion. Ups, Dominion. 7 reușite și aram 274. Bune. Na. Dacă vreți să intrați în poziția acestui cont, trebuie să vă abonați. Adică la 30 de subscriberi. Să vă abonați, să dați share și să dați like. Și să scrieți particip și... atât. Ok. Pui mei, ceea ce... sunt pe locul 3. Bună. Bună. Na, bun. Uitați, ce am Z Pantheon. Da, Z e main meu. Deci jucați voi. Vedeți. Miniaci Silver 1. Mohamed, băiatul curcubeu. Șmecher. Ok, lume, cam atât cu acest episod. Nu uitați să vă abonați ca să câștigați contul, să dați like și un share. Și noi ne vedem data viitoare, având în vedere că vom mai face încă un giveaway pentru Metin 2 Alaska cu un sura de level 100 sau oare de 100, nu mai știu. Și vedem și tot ceva gen 30 de abonați. Ok, lume, cam atât pentru astăzi, ne vedem data viitoare. Bye, bye!